ne îndemna cântarea corului să venim și să stăm de vorbă cu Iisus. Aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și după ce am stat de vorbă cu Iisus în rugăciunile noastre și după ce i-am spus Domnului problemele noastre cu care ne confruntăm și după ce l-am lăudat și l-am binecuvântat pe Dumnezeul nostru în rugăciuni, acum dorim ca Dumnezeu să ne vorbească. Și aș dori ca harul și binecuvântarea Domnului să fie revărsată peste noi toți și să ne exprimăm dorința înaintea lui Dumnezeu ca El să ne vorbească. Și atunci nu vă veți opri privirile asupra noastră din locul acesta, că veți vedea probabil slăbiciuni și neputință. Dar haideți să ne uităm la Dumnezeu, la cuvântul Său și atunci vom avea încredințarea că Dumnezeu este Cel care coordonează, conduce lucrarea din locul acesta, pentru că e casa lui Dumnezeu, e biserica lui Dumnezeu și e lucrarea lui Dumnezeu. Noi suntem niște robi, netrevnici, facem atâta cât Dumnezeu ne dă putere să facem, dar lucrarea și slava să fie a Domnului nostru. Amin. Vorbim în luna aceasta, după cum s-a mai anunțat și duminicile trecute, despre Iisus, jertfa supremă. Iisus, jertfa supremă. De-a lungul istoriei poporului evreu, au curs râuri de sânge. Râuri de sânge de ale animalelor. Dar ce rezolvau acestea sau de ce era necesare atâtea sacrificii? Ne spune cuvântul Domnului, ne amintește Apostolul Pavel că toți, dar absolut toți, au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Ori în poporul evreu era poporul lui Dumnezeu, unde Dumnezeu se prezenta în mijlocul lor. Ori Dumnezeul nostru, care e un Dumnezeu sfânt, un Dumnezeu mare și un Dumnezeu puternic, plin de slavă, nu putea să se prezinte în mijlocul unui popor unde era păcat, unde era nelegiuire, unde erau oameni cu slăbiciuni și cu neputință. Și de asta s-a instituit acel ritual al jertfelor, al sacrificiilor animalelor, care nu rezolvau pe deplin problema păcatului, doar acopereau păcatul ca Dumnezeu să nu-i nimicească, ca Dumnezeu să nu-i spulbere din fața Lui, datorită sfințeniei lui Dumnezeu pe de o parte și datorită neputințelor poporului pe cealaltă parte. Și atunci jertfele acestea rezolvau într-o oarecare măsură problema ca Dumnezeu să-și facă simțită prezența permanent în poporul Său, ca Dumnezeu să-i coordoneze, să-i conducă, să-i binecuvinteze, să fie cu ei, să le dea legi, să le dea rânduieli și să-i conducă, pentru că intenționa să pregătească acest popor, ca din acest popor să fie cea care urma să fie jertfa supremă, care nu doar să acoperă păcatul, care doar nu să acopere nelegiuirea, ci să o ispășească pe deplin, să o înlăture, să o îndepărteze, ca oamenii lui Dumnezeu care se încred în Dumnezeu să se poată apropia de Dumnezeu în orice clipă și în orice moment. Pentru ei și în mod special, în primul rând, preotul care aducea jertfe și care făcea legătura între popor și Dumnezeu, trebuia ca în primul rând să aducă jertfă pentru el. Pentru că și el era om și oricât s-ar fi păzit și oricât ar fi încercat să trăiască o viață de sfințenie, avea slăbiciuni. Avea slăbiciuni și avea neputință. Dar Dumnezeu a rânduit ca în primul rând preotul să aducă jertfă pentru el, să se sfințească el înaintea lui Dumnezeu și pe urmă să intre în prezența lui Dumnezeu cu jertfe pentru popor. Dar acestea rezolvau parțial problemele
și le rezolvau, după cum am spus, doar parțial, că doar acopereau păcatul. Și acestea trebuiau repetate în fiecare zi, în fiecare an, de fiecare dată trebuiau repetate jertfele. Dar Dumnezeu rânduiește o altă posibilitate. Posibilitatea unei jertfe desăvârșite, care nu doar să acoperă păcatul, posibilitatea unei jertfe care să ispășească păcatul, să facă ispășire înaintea lui Dumnezeu, ca cei care se încred și prin credință acceptă această jertfă din partea lui Dumnezeu, să fie sfinți, să fie neprihăniți. Și veți spune, oameni sfinți și neprihăniți? Da, pentru că prin credință luăm asupra noastră neprihănirea lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Pentru că prin credință ne debarasăm de viața noastră păcătoasă, de slăbiciunile și neputințele noastre și în schimb Dumnezeu ne dă neprihănirea lui Iisus Hristos. Și atunci mergem înaintea lui Dumnezeu neprihăniți, pentru că nu mergem cu neprihănirea noastră, nu mergem cu nevinovăția noastră, că mergem luând asupra noastră nevinovăția lui Iisus Hristos și Dumnezeu ne privește prin această prismă, prin această lucrare care Iisus Hristos a făcut-o și care noi prin credință am luat-o asupra noastră. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem, nu doar că să înțelegem, să apreciem jertfa lui Iisus Hristos care a fost făcută, care a fost dată odată și pentru totdeauna și care are așa o putere mare că toată omenirea, toți cei care cred în această jertfă, toți cei care cred că sângele lui Iisus Hristos, prin jertfirea lui Iisus Hristos, poate aduce iertare, poate aduce izbăvire, să poată intra în prezența lui Dumnezeu și să se bucure de harul lui Dumnezeu. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Am citit textul acesta și textul acesta logic se împarte în 3 părți. Și aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvinteze câteva gânduri care o să le am din textul acesta, la care doresc ca Dumnezeu să binecuvinteze inimile noastre, să înțelegem ceea ce vrea Dumnezeu să ne spună și în dimineața zilei de astăzi. În primul rând, ne spune cuvântul Domnului de la versetul 17 la 19, îi prezentarea lucrării lui Iisus Hristos în Ierusalim. Iisus Hristos le spune ucenicilor, pe când se suia la Ierusalim, pe drum a luat deoparte pe cei 12 și le-a zis, iată că ne suim la Ierusalim și Fiul omului va fi dat în mâinile preoților celor mai de seamă, a cărturarilor, ei îl vor osândi la moarte și îl vor da în mâinile neamurilor ca să-l batjocorească, să-l bată, să-l răstignească, dar a 3-a zi va învia. Versetele acestea 3, ne prezintă lucrarea lui Iisus Hristos în Ierusalim. Sau mai exact, Iisus prezintă ucenicilor ceea ce urma să se întâmple cu el când va intra în Ierusalim. Partea a doua a acestui text, versetul 20-24, îi dorința de mărire a ucenicilor. N-au înțeles mare lucru, dar ei doreau să stea unul la dreapta, unul la stânga, ceilalți erau invidioși, ceilalți ar fi dorit și ei, că de asta nu le-a convenit că cei doi doreau lucrul acesta. Dorința de mărire a ucenicilor, după cum spuneam, de la versetul 20 la 24, și iar de la versetul 25 la 28, incompatibilitatea acestor stări. Prezentarea lui Iisus pe de o parte, dorința ucenicilor pe de altă parte și ceea ce vrea Dumnezeu prin cuvântul Său să scoată în evidență în mijlocul nostru. Acum să le luăm în câteva gânduri, în câteva cuvinte pe scurt pe fiecare în parte. Lucrarea lui Iisus în Ierusalim. Lucrarea lui Iisus în Ierusalim se distinge în câteva
puncte de reper, dacă le-aș putea numi așa, deosebite. Și în primul rând, e Ghețimaniu. Și aș vrea să remarcăm un lucru aici. Înaintea unei încercări, înaintea unei lucrări deosebite pe care o are Fiul lui Dumnezeu de făcut, e o șansă a rugăciunii. Ghețimaniu nu-i un moment al deznădejdii, al dezamăgirii, ci e momentul șansei lui Iisus Hristos să se apropie de Dumnezeu, să intre prin rugăciune în relație cu Dumnezeu, să se așeze sub voia lui Dumnezeu, să accepte planul lui Dumnezeu și să meargă în lucrarea în continuare care Dumnezeu i-a încredințat-o și care de bunăvoie a acceptat-o, adică jertfirea trupului său. Ghețimani e lucrarea, indiferent care dintre noi vom fi, e șansa rugăciunii și a intrării în relație cu Dumnezeu înaintea oricărei încercări din viața noastră, înaintea oricărei lucrări care ne stă în față. Și aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem șansa aceasta, să înțelegem harul acesta care îl avem din partea lui Dumnezeu de a relaționa cu El, de a intra în legătură cu El, de a ne spune problema noastră înaintea lui Dumnezeu, înaintea unei încercări. Și doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Prima rugăciune pe care o face Iisus durează o oră. Și El vine la ucenicii pe care i-au luat cu El să-L sprijinească în rugăciune și spune: o oră n-ați putut, un ceas n-ați putut să vegheați împreună cu mine? Aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne binecuvinteze cu dorința aceasta de a intra în relație cu Dumnezeu și nu doar într-un minut sau în două, ci de a insista, de a stărui înaintea lui Dumnezeu. Ne spune cuvântul Domnului în continuare, acolo la Ghețimani se prezintă un înger înaintea lui Iisus și îl întărește. Și la un moment dat Iisus se roagă: Doamne, dacă e cu putință să treacă paharul acesta. Dar după ce vine puterea lui Dumnezeu, îngerul Domnului și îl întărește, Iisus se așează liniștit sub voia lui Dumnezeu, intră în planul lui Dumnezeu de lucrare și dar nu cum voiesc eu, ci cum voiești Tu, Doamne. Aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem, să acceptăm și să primim în viața noastră lucrarea lui Dumnezeu și ceea ce Dumnezeu vrea și a pregătit pentru noi. În al doilea rând, îi Gabata, al doilea punct de reper în lucrarea lui Iisus. El enumeră aici câteva. El va fi dat în mâinile marilor preoți, a cărturarilor, pe urmă în mâinile neamurilor și eu am spus așa: un punct de reper e Ghețimani, al doilea punct de reper e Gabata. Dar ce reprezintă Gabata? La Gabata Pilat îl judecă. Acolo era adusă o judecată nedreaptă împotriva lui Iisus. Acolo Iisus era judecat de un judecător nedrept care la un moment dat, când îi spune lui Pilat că eu sunt Fiul lui Dumnezeu și pentru că le spunea preoții lui Pilat, îi spunea: s-a făcut pe sine Fiul lui Dumnezeu. Pilat s-a speriat atunci, a intrat în locul de judecată, lângă Gabata, și l-a judecat pe Iisus. Dar, ce trebuie să remarcăm? Spuneam că o judecată nedreaptă. Pilat remarcă: eu nu găsesc nicio vină în omul acesta, dar voi pune să-l bată cu nuiele și pe urmă îi voi da drumul. Păi ce judecată e asta dacă n-ai găsit nicio vină în el? De ce să pui să-l bată dacă e nevinovat? Păi ce fel de judecată e asta din partea unui demnitar, din partea unui judecător? N-am găsit nicio vină în el, dar voi pune să-l bată. Trebuia să suporte Iisus povara nelegiuirilor noastre. Trebuia să suporte Iisus
povara păcatelor întregii omeniri. Dar preoții cei mai de seamă insistă și obțin până în cele din urmă condamnarea lui Iisus la moarte. Și aș vrea doar atât să amintesc, această condamnare nu era pentru ceea ce a făcut Iisus, nu era pentru faptele Lui, era o condamnare pentru identitatea Lui, pentru ceea ce era El, pentru cine era El, pentru că era Fiul lui Dumnezeu, pentru că Iisus nu s-a făcut pe nedrept că este Fiul lui Dumnezeu, ci Iisus afirmă o realitate, că eu sunt Fiul lui Dumnezeu. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Se întâmplă de multe ori și în viața noastră de credincioși. Să fim judecați pe nedrept, să fim chiar condamnați pe nedrept de oameni, de autorități, în anumite circumstanțe și în anumite situații. Dar doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem că niciun fir de păr nu ne cade din cap fără cunoștința, fără știința și fără voia lui Dumnezeu. Apoi atunci, viața noastră, spune cuvântul lui Dumnezeu, îi ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Păi atunci ce pot să-mi facă oamenii? Dacă viața mea, nici măcar eu nu mai sunt cel care o controlează direct, ci viața mea îi la Dumnezeu împreună cu Hristos, slăvit să-i fie numele. Păi atunci să nu mai avem nicio teamă, să nu ne mai temem de pandemii, de groaza care umblă în timpul nopții, de săgeata care zboară ziua în amiaza mare, de câte și mai câte se întâmplă în lumea aceasta, pentru că noi avem o viață protejată prin Iisus Hristos în Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne dea putere. Un următor punct de reper îi Golgota, îi jertfa supremă. Ajunge Iisus să fie condamnat, ajunge să fie condamnat și răstignit pe nedrept, ajunge să plătească, dar pentru ce? Că El era nevinovat, El era neprihănit. Toți cei cu care a intrat în contact, Irod îl recunoaște că eu nu găsesc nicio vină, Pilat recunoaște, eu nu găsesc nicio vină, soldații și cei care l-au executat nu găsesc nicio vină, ba mai mult decât atât, când văd cum moare, când văd cum își sfârșește viața cu adevărat, acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. Cu adevărat, omul acesta nu a fost un simplu om. Și dacă cei care nu-L cunoșteau pe Dumnezeu recunosc că este Fiul lui Dumnezeu, atunci trebuie să acceptăm că și-a dat viața pentru mine, pentru dumneavoastră din locul acesta și nu doar pentru noi, ci pentru lumea întreagă. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și să fie cu noi. Și un alt punct de reper e învierea, pentru că așa ne spune cuvântul Domnului că vor da să-L bată, să-L răstignească, dar a treia zi va învia. Aici nu voi insista prea mult, pentru că urmează ca în sărbătoarea Paștelui să vorbească mai mult. Doar atât aș putea să spun. Legăturile morții n-au putut să-L țină, pentru că El pentru asta a venit să-și dea viața și face o afirmație deosebită, ca să-i certifice de fapt faptul că El este Fiul lui Dumnezeu. Eu am putere să-mi dau viața și am putere să-mi iau viața. Am putere să-mi dau viața și știu pentru ce fac lucrul acesta, dar am și putere ca Fiul al lui Dumnezeu să-mi iau viața înapoi. Și la 3 zile își ia viața. Slăvit să-i fie numele, că-i viu în vecii vecilor și trăiește la dreapta lui Dumnezeu. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Atât aș fi dorit să spun la primul punct, la lucrarea lui Iisus Hristos. La al doilea punct, dorința de mărire a ucenicilor. Păi nu le-a spus Iisus de atâtea ori că El a venit în lumea aceasta ca să sufere, ca să fie batjocorit
și ca să moară. Dar ei n-au înțeles până în ultimul moment lucrul acesta și ne spune cuvântul Domnului în Evanghelia după Matei, de vreo 3 ori găsim că le afirmă Iisus că El a venit în lume ca să-și dea viața, în Evanghelia după Marcu de asemenea, în Luca de asemenea, și ei încă mai doreau lucruri din astea pământești, mai doreau o mărire. Și ne spune cuvântul Domnului, aș vrea să vă amintesc doar, dacă dăm o pagină în urmă, în Evanghelia după Matei, în capitolul 18, ne spune cuvântul Domnului în felul următor. În clipa aceea ucenicii s-au apropiat de Iisus și l-au întrebat: cine este mai mare în împărăția cerurilor? În continuu pe ei asta i-o frământat. Cine îi mai mare? Cine îi mai mare? Dorință omenească. Iisus a chemat la el un copilaș, l-a pus în mijlocul lor și le-a zis, adevărat vă spun că dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip nu veți intra în împărăția cerurilor. Adevărat vă spun că dacă nu vă smeriți, dacă nu vă întoarceți la Dumnezeu și dacă nu vă pocăiți, cu alte cuvinte, de dorința aceasta a inimii voastre, cu niciun chip nu veți intra în împărăția lui Dumnezeu. Luați exemplu acestui copilaș. Așa să fiți smeriți ca acest copilaș. Le dă o lecție. Au înțeles? Cu ce au rămas din toată treaba asta? Iisus în continuare, și doar în Evanghelia după Matei, aș vrea să mai remarcăm un gând. În capitolul 19, versetul 28, Iisus le-a răspuns, adevărat vă spun că atunci când va sta Fiul omului pe scaunul de domnie al măririi sale la înnoirea tuturor lucrurilor, voi care m-ați urmat veți ședea și voi pe 12 scaune de domnie și veți judeca pe cele 12 seminții ale lui Israel. Dar când? Când? În prima parte, adevărat vă spun că atunci când va sta Fiul omului pe scaunul lui de domnie. Atunci când va veni împărăția lui Dumnezeu, dar ei doreau acum să stea pe scaune de domnie în prezența unul de o parte și unul de alta a lui Iisus. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Gândul de înălțare, gândul de a fi noi cineva și a ocupa un anumit loc sau un anumit scaun, să nu fie în inima noastră, în dorința noastră. Să-L lăsăm pe Dumnezeu, dacă vrea El să ne ridice, să ne ridice, dacă vrea să rămânem într-o stare de smerenie, acolo să rămânem, și Dumnezeu este Cel care va lucra în viețile noastre și Dumnezeu este Cel care ne va binecuvânta și slava lui Dumnezeu va fi scoasă din lucrarea noastră. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinte. Încă un lucru vreau să mai remarcăm din toată istorisirea aceasta. O mamă care își ia 2 copii de mână și îi duce înaintea lui Iisus. Dar nu erau copii mici, că erau oameni mari. Erau dintre ucenici și se duce cu ei înaintea lui Iisus. Probabil nu scrie lucrul acesta în cuvântul Domnului, că ei au insistat și au spus, mamă, poate tu ai o oarecare influență și ia fă-i propunerea asta lui Iisus. Dar ce vreau să învățăm noi de aici? Ar fi bine și ar fi dorit ca mamele copiilor noștri să-și ducă copiii înaintea lui Iisus. Să-și ducă copiii înaintea lui Iisus cu dorința de a fi prezenți în împărăția lui Dumnezeu. Și apoi fie că vor fi la dreapta, fie că vor fi la stânga, indiferent unde vor fi, dar mamele au obligația să-și ducă copiii în prezența lui Iisus. Și aș dori ca Dumnezeu să binecuvinteze mamele din biserica noastră și nu doar mamele, și tații, părinții, să-și ducă copiii în prezența lui Iisus, să-și ducă copiii înaintea lui Iisus, să aibă dorința aceasta,
sinceră înaintea lui Dumnezeu, pentru copiii lor să fie în prezența lui Isus. Să fie în prezența lui Isus și asta nu atârnă de situații sau de împrejurări sau de una sau de alta, ci atârnă și o dă Tatăl, o dă Dumnezeu cui vrea. Prezența aceasta într-un loc de cinste sau într-un oarecare loc înaintea lui Dumnezeu. Noi să ne străduim, să trăim o viață de sfințenie și Dumnezeu este Cel care ne va binecuvânta. Aș dori doar încă câteva gânduri să mai am în fața dumneavoastră din partea a treia a textului. Incompatibilitatea acestor stări. Incompatibilitatea acestor stări pentru că Iisus le prezintă voia lui Dumnezeu. Iisus le prezintă planul lui Dumnezeu care îl are în legătură cu ei și ei se înalță. Ei doresc să fie cineva. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, noi să înțelegem. Să fim racordați pe aceeași lungime de undă cu Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu nouă ne vorbește la un nivel înalt, ne vorbește la un nivel ridicat și noi suntem conectați la niște unde joase, la un nivel jos, la lucruri pământești și la posibilități omenești. Dumnezeu ne vorbește de ceruri, de împărăția sa, de jertfirea Fiului lui Dumnezeu și noi suntem preocupați de mărire, de ridicare, de lucruri pământești, de posibilități omenești. Noi numai nu suntem racordați pe aceeași lungime de undă cu Dumnezeu. Dar aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvinteze dorința inimii noastre și lucrarea noastră să fie pentru slava lui Dumnezeu. Tot ceea ce facem noi să fie după voia lui Dumnezeu și doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne dea putere. Ultimul verset din textul care l-am citit, pentru că Fiul omului n-a venit să îi se slujească, ci a venit să-și dea viața ca preț de răscumpărare pentru mulți. Dorința noastră să fie nu de a sluji, nu de a ni se sluji, ci de a sluji. Cine vrea să fie cel mai mare, să fie slujitorul sau robul tuturor. Dacă dorești să ocupi o anume poziție, doresc ca Dumnezeu să te binecuvinteze și să-ți dea putere să fii rob și rob al tuturor, nu doar al unora sau al altora, ci robul tuturor. Și de acolo, din starea aia de smerenie, apoi te ridică Dumnezeu. Slăvit să-i fie numele. Doresc să rămân la aceste gânduri, cu dorința ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem și să aplicăm în viața noastră voia Lui, planul Lui, lucrarea Lui și atunci vom trăi o viață de sfințenie, de neprihănire și ne vom încadra în voia Lui Dumnezeu și în planul Lui Dumnezeu. Amin.